Domnule ministru, Moldova și Polonia sunt țări în care agricultura are o pondere aparte. În economie este o ramură crucială a economiei. Cum ați descrie principalele etape prin care a trecut acest sector de la căderea comunismului în Europa și de la proclamarea independenței Republicii Moldova? Perioada respectivă era apogeul, să spunem, exploatării la maximum a terenurilor agricole. Concentrarea era destul de mare, mai ales la noi în Republica Moldova, atât mă refer în sectorul zootehnic, inclusiv și la producerea cerealelor, inclusiv a produselor, astăzi le numim cu valoare adăugată înaltă, dar atunci segmentul de fructe și legume. Practic, pentru spațiul ex-sovietic, Republica Moldova era grădina sau livada spațiului sau Uniunii Sovietice. Produceam în jur de 3 milioane de tone de legume, deci practic aceeași cantitate și de fructe. Sectorul zootehnic practic era la o etapă când nu știu dacă noi ne vom mai întoarce înapoi la acest potențial. Ulterior mi-aducem aminte când în Republica Moldova a căpătat independența, s-a început procesul de privatizare, unde practic peste noapte au fost distruse toate complexele, mă refer la complexele zootehnice, terenurile au fost repartizate după nu necesități, dar după dorințele, să spunem așa, cetățenilor, într-o perioadă așa de 5-7 ani de zile, practic s-a simțit o distrugere a sistemului respectiv. Multe lucruri mergeau așa pe inerție, să numim, mă refer aici la relația dintre consumator și producător. Astăzi avem situații, putem să le divizăm așa cam în 3 categorii. Vorbim de cele mai pesimiste, unde o parte din producătorii mici fac sau produc produse mai mult pentru consumul propriu și îi numim în categoria de agricultură de subzistență. Sunt o parte care sunt medii și mici, dar deja au posibilitatea ca să producă mai mult decât pentru consum și deja ies în piață, mă refer aici la piața internă, inclusiv au început să se organizeze și pot să producă cantități și mai mari de producție care să poată și să le exporte. Și avem producătorii, să-i numim așa, mari pentru Republica Moldova, care produc din punct de vedere deja industrial. Trebuie să mergem pe ideea ca să producem produsul pentru o anumită destinație. Fie că îl producem pentru consum intern, fie pentru consumul din interiorul țării sau pentru export. To był bardzo trudny okres, ale przypomnę, że my już mamy za sobą 25 lat, więc inaczej wyglądała sytuația przemian. Vorbind despre evoluția agriculturii după căderea comunismului, a fost o etapă complicată, dar avem deja 25 de ani de experiență. Într-un fel a arătat etapa de 10 ani de până la aderare la Uniunea Europeană, la 1 mai 2004 și altfel este după aderarea la Uniunea Europeană. Dar noi de la bun început am creat structuri diferite guvernamentale de susținere a agriculturii, cum ar fi Agenția pentru Restructurare și Modernizare în Agricultură, care a apărut în anul 1994. În felul acesta au fost puse bazele principiilor europene. În 1990, în agricultură era antrenată o pătrime din populație, iar în prezent doar 12%. În Polonia, doar o cincime din terenurile agricole au aparținut statului în perioada comunistă, iar 81% au fost gospodării țărănești particulare. Erau terenuri foarte fragmentate, în medie o gospodărie țărănească avea 5 hectare. În 1990 am creat Agenția Gospodăriilor Agricole, care a luat în gestiunea sa terenurile statului. În mâinile statului au rămas doar 6 gospodării țărănești de importanță strategică, iar restul de 96% au fost repartizate populației. Pe ce ar trebui să se concentreze autoritățile din Republica Moldova, dar și fermierii, dacă ar porni de la baza experienței poloneze, care este de altfel și o experiență europeană, ce funcționează bine și trebuie preluat? Deci noi nu ne dorim în Republica Moldova să inventăm ceva nou, noi ne dorim ca să facem un transfer
de experiență, un transfer de tehnologii și să-l ajustăm la condițiile din țara noastră, în așa mod ca agricultorii, producătorii, deci să își poată desfășura o activitate economică, să poată să genereze venituri și să-și dezvolte afacerea și totodată să-și poată întreține familia, să dezvolte localitățile rurale, pentru că noi ne dorim astăzi în Republica Moldova sate dezvoltate, dar fără oameni, fără agricultură, pentru că până la urmă agricultura este ramura de bază a economiei naționale. Ce au făcut polonezii? În primul rând s-au organizat în grupuri de producători. Au înțeles că de unul singur nu pot ca să-și desfășoare o activitate în domeniul agriculturii. Fie că creșterea cărnii, fie că producerea laptelui, că e producerea de legume, fructe, deci ei în primul rând s-au organizat. Doi, statul i-a ajutat pe segmentele prioritare, deci s-au concentrat pe produsele cu valoare adăugată înaltă. Atunci statul a venit prin intermediul subvenționării cu măsuri de sprijin, fie că au ajutat la plantația livezilor, fie că au construit frigidere sau infrastructură post-recoltare, unități de procesare, exact așa pentru animale. În primul rând s-au organizat, doi, statul a intervenit acolo unde este necesar și trei, și-au asigurat, în primul rând, au substituit importurile și-au asigurat securitatea alimentară a țării și trei s-au orientat deja pe piețe stabile. Mă refer la piața Uniunii Europene. Vreau să spun că din start ei toți se uitau foarte negativ la lucrul acesta și îl priveau destul de sceptic. În primul rând că aveau și ei bariera asta psihologică ce ține de comun, kolektywizacja și așa mai departe. Jeśli Mołdawia zamierza wstąpić do Unii Europejskiej, rolnictwo mołdawskie musi się przygotować do ostrej konkurencji na jednolitym, ale wolnym rynku. Dacă Republica Moldova tinde să ajungă în Uniunea Europeană, atunci trebuie să fie pregătită pentru o concurență dură pe piața agricolă europeană. Asta este legat nu doar de costuri, dar și de calitatea produselor. Experiența europeană nu poate fi transmisă în Republica Moldova pentru că, așa cum spuneam, în Polonia doar o cincime din terenuri aparțineau statului sub formă de colhozuri. Probabil asta a dat agriculturii poloneze puteri să se afirme pe piața europeană. Miała tą strukturę wielkoobszarową, pozostałe było to rolnictwo rozdrobnione. Care ar fi soluția dumneavoastră pentru modernizarea agriculturii moldovenești? În primul rând, acum investiții, dar foarte bine direcționate și bine, să spunem așa, condiționate, să meargă acolo unde se concentrează producția, acolo unde noi putem să aducem plus valoare, pentru că noi, Republica Moldova, are un potențial destul de mare în agricultură și ne dăm foarte bine seama că producția de cereale nu să ne facă pe noi, producătorii agricoli, ca să ne dezvoltăm, pentru că astăzi tehnologiile moderne dă posibilitatea ca să obții costuri foarte mici, dar numai atunci când ai suprafețe mari și folosești tehnică performantă. Eu consider că legumele, fructele, procesarea, producția de carne ne va da posibilitate ca noi să putem să ne dezvoltăm ca producători agricoli și ca exportatori și, desigur, cel mai important produs, vinul. Vinul, care este și cel mai comercializat sau cel mai exportat produs în Republica Moldova. Wiem, że jeden ze specjalistów, pan Sochaczewski, cały czas doradza rządowi mołdawskiemu, ministrowi obecnemu, ministrom poprzednim w zakresie dostosowania. Republica Moldova va trebui neapărat să facă modificări în legislație, să creeze noi agenții, cum ar fi agenție de plăți, de cercetare, de consultanță. Este un proces complicat, dar necesar. Chiar dacă începeți reformele mai târziu decât noi, aveți avantaje în agricultură. În primul rând, aveți soluri mult mai bune decât în Polonia, în al doilea rând, aveți o climă mai favorabilă. În al treilea rând, aveți posibilitatea să construiți de la zero toată structura în domeniul agricol. Aveți un mare as în mânecă.
Dacă ar fi să ne referim la bugetul Ministerului Agriculturii al Republicii Moldova, când acesta a devenit mai consistent, cum arată bugetul pentru anul 2015 și în ce măsură acoperă acesta nevoile fermierilor? Deci, Ministerul Agriculturii este instituția care elaborează politicile în domeniu. Suntem, practic, astăzi angajați 95 de persoane în cadrul Ministerului Agriculturii. Bugetul este direcționat pentru plata salariilor și pentru activități, să spunem, curente, da? Dar, desigur, Ministerul Agriculturii gestionează și fondul de subvenționare în agricultură, care este până la urmă pus la dispoziția producătorilor agricoli prin intermediul Agenției de Plăți și Intervenție. Do roku 2004, do czasu wstąpienia do Unii Europejskiej, przy każdym. Până în 2004, adică până la aderarea la UE, în procesul de formare a bugetului erau mereu foarte mari dispute politice. Și niciodată politicienii noștri nu ofereau un buget pentru agricultură similar cu cel care se formează datorită politicii unice europene în agricultură. Pentru anul 2015 sunt alocate din bugetul de stat 13 miliarde de euro. Nicăieri nu găsiți fermieri mulțumiți de buget. Nici în Polonia nu se întâmplă ca să satisfacem fermierii. Această situație este de fapt în toate sferele economice. Dacă vorbim despre Polonia, atunci o șesime din bugetul național revine agriculturii. Cel mai bine de agricultură ar trebui să se ocupe opoziția, pentru că nimeni nu este în stare să ofere țăranilor atât cât promite opoziția. Cum este susținută agricultura de către stat? Dacă ne referim la fondul de subvenționare, vedem o creștere an de an comparativ cu cu anii precedenți. Practic am început la 250 de milioane, apoi a crescut la 400, 500 și anul ăsta, 2015, sunt planificate 610 milioane pentru fondul de subvenționare. Desigur, și eu, în calitate de ministru agriculturii și fermierii, ne dorim ca acest fond să fie cu mult mai mare. Deci, eu aș spune că dacă am avea astăzi un miliard de lei, asta ar fi real potențialul pe care ar putea să-l valorifice producătorii noștri. Acest fond este destinat practic pentru atragerea investițiilor, modernizarea sectorului. Anul 2014, 825 de milioane a fost totalul solicitărilor de subvenții de la stat, a dat investiții în sector sau a adus investiții în sector de peste 3,5 miliarde de lei. Deci ăsta este un indicator destul de bun și dacă o să mergem fiecare măsură în parte, o să vedem că avem foarte bune progrese. Și o să aduc cifre concrete. 35.000 de tone capacitatea frigiderilor numai în anul 2014, deci s-a construit. Au fost construite 85 de hectare de seră și 70 de hectare de solarii, spre exemplu. Sisteme de irigare, ferme zootehnice, foarte multă tehnică agricolă s-a achiziționat. Ăsta dă dovadă că producătorii din Republica Moldova, fermierii, investesc în sector. Sigur că noi ne dorim ca lucrul ăsta să fie cu mult mai rapid, să mergem nu în 5 ani, dar poate în 3 ani de zile ca să ne creăm infrastructura necesară pe care o merită și o are, este necesară pentru producătorii noștri. Dar mai suntem limitați și de la bugetul de stat. W ramach wspólnej polityki rolnej mamy dwa filary. Filar dopłat bezpośrednich i filar rozwoju obszarów wiejskich. W ramach pierwszego filara. Potrivit politicii unice europene în domeniul agriculturii, avem două direcții de susținere a fermierilor. Prima se referă la plățile directe, adică subvențiile, iar cea de-a doua se referă la dezvoltarea agriculturii. În primul caz este vorba de 246 de euro la hectar anual. În unele sectoare de producere, subvenția ajunge la 500 de euro la hectar.
În ceea ce privește a doua sferă, vorbim despre o treime din bugetul pe domeniul agriculturii. Mă refer aici la crearea grupurilor de producători, cumpărarea tehnicii, investiții în infrastructură. Dacă le însumăm, vorbim despre 340-350 de euro la hectar. Subvenția este puțin mai mică decât în Germania, Franța, dar mai mare decât în Marea Britanie, Portugalia și mult mai mare decât în Bulgaria. Troszkę mniej niż we Francji, ale zdecydowanie więcej niż w Wielkiej Brytanii czy Portugalii, a na pewno więcej niż w Bułgarii i Rumunii. Cum ar putea producătorii moldoveni să se dezvolte în condițiile noului acord de asociere cu Uniunea Europeană și care ar fi susținerea financiară din partea Uniunii Europene, în special pentru producătorii mici? Piața Uniunii Europene ne dă posibilitatea ca să accesăm practic 500 de milioane de consumatori. Este o piață mare, dar totodată este o piață destul de dură din punct de vedere a condițiilor pe care le impun ca să fii sau să te plasezi pe piața respectivă. Și aici spun dură din punct de vedere a siguranței alimentelor. Mult așteptatul acord de finanțare în PARD pe care fermierii din Republica Moldova îl așteaptă. Deci acest instrument de finanțare este din partea Uniunii Europene pentru țările din vecinătatea Uniunii Europene pentru dezvoltarea agriculturii și a mediului rural. Practic 53 de milioane de lei în termen de 3 ani de zile vor fi destinați dezvoltării agriculturii în Republica Moldova. 53 de milioane de euro. Trudno mi powiedzieć, czy Mołdawia przed wstąpieniem do Unii Europejskiej dostanie istotną pomoc. My dostaliśmy środki przedakcesyjne, ale to było mniej więcej 10% tego. Mi-e greu să spun dacă Moldova va obține fonduri substanțiale până la aderarea la UE. Nouă ne-au fost oferite asemenea fonduri, dar asta a însemnat 10% din ceea ce primim de când suntem membri UE. Și vouă vi se vor oferi anumite sume, dar e greu să spunem cât. Vorbim despre programul SAPARD care este prevăzut pentru Moldova și alte țări care vor să se integreze în Uniunea Europeană. Dar cel mai important în momentul de față pentru Moldova este că va avea acces la piața agricolă europeană. Până la integrare, în Polonia exista temerea că vom fi invadați de produse ieftine din UE, dar s-a întâmplat invers. Din țară importatoare ne-am transformat în țară exportatoare. To europejska zachodnia żywność zaleje polski rynek. Stało się wręcz odwrotnie. În ce constă susținerea Poloniei pentru agricultura moldovenească, în special creditul polonez de 100 de milioane de euro? Care sunt avantajele pentru Republica Moldova? Guvernul Poloniei ne-a oferit Republicii Moldova un credit de 100 de milioane de euro, dintre care 90 de milioane pentru sectorul agricol, un credit în premieră pentru sectorul zootehnic și pentru sectorul horticol, practic ceea ce spuneam și de la începutul interviului, practic pe domeniile în care noi trebuie să le dezvoltăm ca să putem să aducem plus valoare acestui sector, un credit preferențial, pe de o parte și condiționat pentru că 60% din echipament, din utilaj sau din investiții trebuie să fie de origine poloneză. Care este avantajul? În primul rând le putem oferi producătorilor un credit mai ieftin decât îl oferă băncile comerciale astăzi în condițiile din Republica Moldova. Nu este încă, a fost din start discutat procentul de rata dobânzii de 3%, acum la solicitarea producătorilor agricole noi am venit cu propunerea de a-l micșora la 1,5%. Polonezii ni l-au oferit la 0,15%. Bardzo lubimy mołdawskie wino. Ne place foarte mult vinul moldovenesc. Am organizat expoziții ale vinului moldovenesc în Polonia. De asemenea, mizăm pe o cooperare în domeniul cercetării, consultanței, așa încât Moldova să evite greșelile pe care le-a comis Polonia în parcursul său european. Legat de creditul de 100 de milioane de euro, preocuparea este a Ministerului Finanțelor, care poartă tratative cu guvernul moldovean. Din partea Ministerului Agriculturii nu există nicio condiție. Guvernul moldovean este în drept să gestioneze acești bani, dar evident, noi suntem cointeresați să vindem tehnica agricolă poloneză pentru a ușura colaborarea pe viitor. Dacă Moldova îi place tehnica poloneză, dacă o apreciază, atunci am vrea să fie cumpărată. Dacă sunt așa cerințe, este foarte bine, pentru că tehnica poloneză este cea mai modernă din Europa, pentru că am început mai târziu să o fabricăm. Dacă fermierul moldovean crede că cea mai bună tehnică agricolă este în Franța sau Germania, atunci se înșeală.
Ce produse poloneze apreciați cel mai mult și au ajuns pe piața din Republica Moldova? Polonezii au un spectru destul de larg, deci practic ei, dacă ne referim la produsele agroalimentare, numai vinul nu le produc, strugurii, dar în rest legume, produse de origine animală, practic sunt destul de mari producători. În perioada din extra-sezon, deci noi importăm chiar cartofi, importăm varză, morcov, ceapă din Polonia, inclusiv foarte multe inputuri. Și aici să mă refer la semințe, să mă spun material genetic care îl importăm. Anul trecut am importat deci animale sau bovine chiar de specia limuzin, din câte cunosc, pentru carne din Polonia. Produc pește, se importă și multe produse deja semifabricate din Polonia. A fost perioada când s-a importat și carne de porc. Practic deci o balanța comercială desigur este negativă, noi mai mult exportăm decât importăm, practic, dar la moment au o producere destul de diversificată. Deja pe piața poloneză apar fructe și legume, dar apare și zahărul moldovenesc, care este foarte dulce. Este mai dulce decât cel polonez. Vorbind despre calitatea produselor moldovenești, în ce măsură acestea corespund standardelor europene în ce privește certificarea, fitosanitaria, ce fel de laboratoare avem în acest sens, pentru că de asta depinde cât de repede carnea, ouăle, alte produse moldovenești vor ajunge pe piața Uniunii Europene. Condițiile ce țin de siguranța și de calitatea și inofensivitatea produselor sunt destul de stricte. Nu vreau să spun că nu se poate ca să avem, sau Republica Moldova sau fermierii noștri nu poate ca să producă acest produs. Spre exemplu, la produsele de origine vegetală, astăzi putem să exportăm orice produs. Mă refer atât în stare proaspătă, cât și în stare uscată, cât și procesată. La produsele de origine animală, deci aici mai avem de muncit. Sperăm că în următorii 5 ani de zile, pentru că așa și ne-am propus în strategie, acum suntem în faza când mai elaborăm o nouă strategie de dezvoltare strategia privind siguranța alimentelor 2016-2020, și anume sperăm că și produsele de origine animală le vom putea exporta. Dar la moment exportăm miere de albină, exportăm produsele de acvacultură și sperăm că până la sfârșitul anului vom obține permisiunea de a exporta și ouă de pasăre pe piața europeană. Statistica ne arată că avem mult de muncit aici acasă și la capitolul producere carne, producere de lapte. Noi astăzi importăm lapte crud, noi astăzi importăm lapte uscat, astăzi importăm carne de pasăre în Republica Moldova. Anul 2014 am importat în jur de 55.000 de tone de carne de pasăre aici în Republica Moldova. Exact așa importăm și carne de bovină, mai puțină carne de porc. La capitolul carne de porc, deja fermierii sau, așa să spunem, au investit destul de mult. Avem complexe deja ultramoderne în Republica noastră. Do tego dochodzi się stopniowo, więc proszę, żeby rolnicy mołdawscy nie martwili się, że nie zdążą. Zdążą, przygotują się. My też zaczynaliśmy. Calitatea se obține treptat, iar fermierii moldoveni nu ar trebui să-și facă griji că nu vor reuși, că nu se vor încadra. Și noi am început de la un nivel jos, dar am ajuns unde am ajuns. Este un indicator bun că fermierii moldoveni își doresc să ajungă cât mai repede pe piața Uniunii Europene. Asta înseamnă că vor atinge acest obiectiv mai repede decât noi. Agricultura este un domeniu specific. Mai întâi trebuie să semeni, apoi să uzi și tocmai după asta să culegi. Dacă vor mai întâi să culeagă, atunci nu vor reuși. Din ceea ce știu, la nivel legislativ stați destul de bine. Încă nu sunteți membri ai UE, dar legislația este deja racordată la cea europeană.
Cum arată în viziunea dumneavoastră agricultura viitorului? Cu produse de calitate, cu fermieri așa mulțumiți, fermieri care să aibă venituri mari și cu toate tehnologiile așa moderne transferate și puse în aplicare aici în Republica Moldova. Rolnictwo będzie tą dziedziną, która jeszcze długo będzie się rozwijać. Agricultura este un domeniu care se va dezvolta încă mulți ani înainte și atât timp cât există omul va fi extrem de necesară. Cercetătorii arată că până în 2050 producția agricolă va crește cu 70% și sunt convins că și Polonia și Moldova vor contribui la această creștere. Będzie uczestniczyła i Polska, i Mołdawia.